Foarte bine. Luăm câteva respirații. Tăiem orice legătură cu oricine și orice. Tot ce am auzit, văzut, gândit, vorbit. Și mai luăm o respirație și scoatem afară tot ceea ce nu ne aparține sau nu lucrează în interesul nostru cel mai bun. Și mai iei o respirație și te gândești la cuvântul relaxare. Într-un moment, număr de la 5 la 1. Cu fiecare număr pe care îl rostesc, tu îți triplezi relaxarea mai și mergi în relaxare mai adânc și mai adânc și mai profund. 5, 4, 3, 2, 1. Număr de la 1 la 3, iar tu, Ela, și tu, Anca, te conectezi telepatic cu partea subliminală a Mariei. 1, 2, 3. Anca? O văd într-o bucătărie. În primul rând, conectează-te și cu Ela și faceți un spațiu de lucru. Da? Îmi spui când faci. Ce-ți? Da. O văd pe ela în fața mea, ne ținem de mâini Da. Mhm, într-o bulă de lumină. mhm. Da. Ok. Partea subliminală, Maria, unde zici că e? În mijlocul mâinilor noastre. Da, O bulă și ea și mă uit în bulă ca și cum aș uita. da. Ce face? Cum este? O identifici întâi, îi citești ADN-ul energetic, o atingi cumva, cum poți tu, cum îți vine mai ușor. Da, Să o identifici. Hm? este ea. Ela. Da, este, da. Bine. Hai să vedem cum o vizualizezi, cum este. În momentul în care mi-a zis să o ating, e ca și cum s-ar fi întors la mine și m-ar fi întrebat: tu cine ești, ce faci aici? Mhm. Da. Și? Te recunoaște? Te cunoaște? Nu. Nu. Ok. Spune-i, îi spuneți de ce suntem aici, că aici cu noi în Skype, în plan fizic, este fiica. E doar un copil, ce știe ea să facă pentru mine. Cum e doar un copil? E așa o Roxy percepție. zice, da. Mhm. Cum o vede? La ce vârstă a avatarului? O fetiță de 5 ani care se joacă, Mhm. care tot Super. timpul are nevoie de cineva care să fie cu ochii pe ea. Mhm. Ea să se oprească din joacă, fetița, Se uită la mine.
Da? Și să se uite la partea subliminală a Mariei, a mamei, și să-i spună, mamă, ia uite-te, eu am crescut, avatarul meu a crescut. Nu mai este fetița de 5 ani, ci este adult. Sunt Tot copil. adultă. Mhm. Dar îi spune, n-ai învățat nimic. Mm. Ce anume ar fi trebuit să înveți? N-ai Să ales trăiască. nimic de la mine, zice. Nu te-ai ales cu nimic din ce te-am învățat eu. E critică cu ea. Mhm. Anca, Ție, tu Anca. ce? Da. Nu știe să trăiască. Nu știe? Ce ar Nu trebui să știe facă ca să să știe? Ce trebuie să facă să trăiască? să văd ca un fel de cutiuță din asta și fiecare cutiuță e ca ca și cum ar trebui bifată cu pixul. Cine are cutiuța? Mama? Partea Mama în subliminală? ceea ce privește pe fiică, da. Mhm. Și n-a bifat nicio cutiuță? Una singură, Din câte? școală. Din Cât? multe. Multe Nu cutiuțe. un capăt al șirului. Ok. Ce vrea să-i spună? Ce poate să-i spună uh, partea subliminală a fiicei? Nu să-i dau numele fiicei, ca să nu... Că fericirea nu se poate bifa într-o cutiuță și fericirea nu încape în cutiuțele pe care cineva le stabilește. Fericirea mea Pentru nu... tine. Da. Cine a stabilit cutiuțele? Mama. Mama, Mama da? și mama mamei și mamei. Mm. Da. Partea subliminală. Deși mama Maria de aici și bunica, adică mama Mariei. Sau Da, cum ai zis? Deci sunt niște cutiuțe care vin din fică, mamă în fică, bunică și Da. așa mai departe, pe arborele genealogic. Da. Mhm. Păi da, dar Programe asta e transmise pe exact, generație, da. exact. Astea eu îi spun Mariei că experiența în care vine fiecare parte subliminală când își ia un avatar la încarnare în acest plan, am o trebuie... problemă. Cum? Sună telefonul. Păi și ieși. Să răspundă Roxy. Poți? Vrei să ieși? Să răspunzi? O secundă Anca. să facă nu Hai, ieși vorba. și Așa e la. Mergem mai departe. Eu îi spun, până rezolvă, eu îi Da. spun că cutiuțele astea nu se transmit din mamă în fică, bunică și așa. Cutiuțele astea, dacă vrea să și le păstreze, să și le păstreze cine vrea. Zice că sunt Da. ca o zestre educațională de bun Mhm. simț. Înțeles. Uh, Ia să vedem, Ela, partea subliminală. Cu cine vorbim aici? Cu sufletul? Da, este parte din suflet programată în direcția Mhm, asta. mhm. Spune-i părții subliminale, Ela, să se detașeze, să se ridice deasupra sufletului. Ok, da. Da. Și acum să se centreze partea subliminală și să îi spună acestui suflet al Mariei dacă ea, parte subliminală, are cutiuțe. Nu, nu are. Păi și Și să-i spună zice, sufletul, să-i arate. da, și mai zice că sufletul meu, zice, e captat. De către E cine? o stringuri către entități care îl țin foarte strâns, foarte închis. Mhm, mhm. Ok. Și mai e captat și de transgenerațional, ce a primit prin mintea conștientă a acestui avatar. Zice, alea sunt lanțurile care îl țin, zice. Mhm. Da, dar partea subliminală poate să lucreze. Poate să taie lanțurile astea. Prin intenție. E suficient doar să spună. Nu Eu pot trebuie... să fac, spune, dar
Sufletul El care... crede asta. Da? Da, El s-a înlănțuit. da, Da, dar întâi să le taie și apoi vedem ce mai lucrăm. Ce mai avem de făcut. Ea poate partea subliminală să le da, taie. ea face. Adică spiritul, partea subliminală. Și mai Da. vede spiritul că lanțurile în care se lasă înlănțuit un suflet, înlănțuie și spiritul. Sau partea subliminală. Da, zice, mă leagă și pe mine. Păi, și atunci, cu atât mai mult tu, spirit, trebuie să faci niște acțiuni atâta timp cât sufletul, din fiecare experiență, practic el cuprinde ceea ce cuprinde mintea fiecărui avatar. E programat de către mintea conștientă a avatarului. Da, se vede asta, zice. Păi da? Și atunci, când vezi că fiecare suflet din experiențele tale are programe, că fiecare suflet are programe. Asta înseamnă programe. Ca și mintea, ca și tot. Și vezi că îți dăunează ție spirit, parte subliminală. Și dacă observi tu, parte subliminală, că ești aici de foarte multe experiențe. Ești tot aici, tot în lumea asta, tot pe planeta asta și tot la reîncarnare. Și în aceleași probleme, zice. Și în acelea, păi dacă sunt cutiile, ia uite ce care acum. Da. Cutiuțe. Da? A tăiat stringurile? Da, a tăiat stringurile, da. Și acum ia sufletul, a tăiat stringurile. Ia sufletul și îl îmbrățișează. Îl ia cu ea, alături, cum îl ia. Da, Și, ok. da, și arată, desface cutiile alea. Cutiile cu brontozauri. Da. Da? Pune intenția, toate cutiile se desfac. Câte cutii sunt? Foarte multe. Da. Așa. Toate se desfac ca un șir de domino, da? Da. Da. Și acum, Da. ce iese din cutiile alea? Unele sunt goale, unele sunt pline cu programe, altele cu entități, altele Da. cu suflete, Da, blocate. De da, altele cu transgenerațional. fragmente ale lor, ale ei blocate. Deci și pe fragmente, dar și transgeneraționale. alte suflete. Da. Da, dar Da. ale ei, sufletele. Nu Nu ale toate ei, sunt, ale nu. arborelui genealogic, da? Care s-a transmis din suflet în suflet, de la minte conștientă, inclusiv suflet, de la unul la altul, da? Da, Pe dar nu toate transgenerațional. da, dar văd că nu toate sufletele sunt ale ei, mai sunt și alte suflete. Pe care ale ei. Vorbim că e transgenerațional. Da, deci Nu sunt ale ei. multe sunt sufletele ei din experiențe trecute, de pe Adună tot și ale transgenerațional, ei. da, Deci odată ale ei, odată suflete de pe transgenerațional. da, Și și apoi? alte suflete ale altor părți subliminale blocate acolo cu ea. Da. Pot să Bine, zic deci, ceva? da, Anca. Zi. În momentul în care ați zis de cutii, au apărut 5 cutii negre, primele 5 cutii care sunt negre. Într-o căpere infinită, restul cutiilor sunt mai luminoase, albe și s-au deschis din astea 5 cutii, au ieșit fum negru. Și ce înseamnă asta? Cum interpretezi tu că 5 sunt negre și restul sunt mai așa? Entități cu care vine din multe experiențe. Ok. Deci astea sunt cu entități astea, cutiile astea. Da. Ela? Da. Bine. Am zis că unele cu entități, sunt diferite lucruri în ele. Bine, să facă o arenă. Unele sunt goale. Bine, să facă un spațiu pentru deversarea acestor cutii. Să le-a deschis, da? Ca o arenă, ca un spațiu. Nu știu cum vrea să-l facă. Și cutiile astea toate le răstoarnă
toate. Și rămân aici, tot ce conțin sunt aici în arena asta, în stadionul ăsta, nu știu cum să-i spun, da? Da. Bine, și hai să vedem cum le vedeți. Cum le vede, nu, partea subliminală. Cum le vede? A mamei. Hai că acum vorbim, adică a Mariei, că de ea vorbim. Să zic eu sau să zic Anca? Hai, Anca, ia să vedem. Ca fiind parte din ea. Sunt Părți parte fără, din ea? Păi sunt da, parte din ea, dar... părți fără Ce de care vede? nu poate fi. hm? Lucruri fără de care ea nu poate fi. Inclusiv Asta am înțeles, dar ce comori, vede? Ce au conținut cutiile astea, lucrurile astea, fără de care ea nu comori, poate să stă? Hm? comori. Văd ca o ladă din aia de zestre plină de salbe de aur, de coroane, de bănuți, pe care Păi, le ascunde bine și le ține bine. așa, și mai vezi 5 entități care au ieșit din 5 cutii negre? Da, și cumva arena asta e acoperită de o bulă de lumină și în momentul în care s-au văzut vărsate acolo, Mhm. au început să se plimbe ca să dea cu pumnii să iasă afară. Astea, entitățile. Da. Păi stați bre aici, că erați la cufăr. Stați aici. Da, deci partea Ela, subliminală le da. vede ca pe comorile ei, lucrurile din Ia cutii, să le da. ceară la astea negre, 5 care vor să iasă afară. Să le întrebe de ce vor să iasă afară. Păi nu era momentul să fie descoperite. Da. Păi Atât nu era, de dar de ce nu stau aici? Ce nu le place aici la arenă? Păi nu trebuie să fie văzute, nu trebuie E, să fie expuse. Păi nu trebuie, dar acum sunt. Că ia uite, au rămas fără cufăr. Sunt descoperite. Încearcă să fugă, zice A? Anca, da, da. Da, ok. În afară de asta, mai zicea Ela că aici mai avem fragmente de ale părții subliminale de suflet, fragmente de ale, alte părți subliminale, care n-au legătură cu transgeneraționalul. Da? Străine care au fost în relații cu membrii din transgenerațional. De ăștia, nu, Ela? Da, da, Ok. Deci aici este o întreagă adunătură, da? Eterogenă, da, de tot felul. da, Așa cum e în casa Mariei, în fizic. Lucruri vechi, ne-a spus Roxana, fiica. Casa e plină de lucruri vechi și lucruri noi care nu le folosește. Asta e și în da, fizic. Bine. Toată adunătura asta, grădina asta zoologică, de salbe, de bogății, de... Ia să vadă, în spatele acestor salbe, cine este? Acestor bogății, aur. Toate Cine se le... disipă, toate A? se disipă, Da. Nu stau, nu sunt stabile. nu sunt stabile, se evaporă. Se evaporă Mhm. și rămân ăștia. Iaca, ce zice partea Văd subliminală? cumva tema cuplului pe care o are de multe vieți. Tema cum? Tema cuplului, tema Cuplului. el și unei ea, Da. care cumva fiecare își păstrează un rol fix. Da. Și care, ia să văd, vede mai departe, ce fac ăștia, el și ea, cuplurile astea? De florile Îs foarte mărului rigizi, se fac îs cupluri? foarte rigizi, îs ca niște acționează conform programelor 100%, Mhm. chiar dacă există o altă cale, o altă ieșire, ei nu știu decât una, care e presărată cu mărăcini, Da. înțeapă, De unde iau programele astea? Cum s-au programat cuplurile astea? Cine le-a bunici, programat? străbunici, A. străbunici, Și care au transmis mai departe prin cutiile ajung astea, până la cuferele astea. triburi, parcă și până Mhm. departe, departe merge, inclusiv la Mhm. nivel de trib. Da. Și care toate le-au transmis din verigă în verigă până aici și acum, care le are ea pe toate în ea. Cumva Vreau din să... 875 înaintea erei noastre până acum. Ok. Ia să vadă. Acum pune intenția, partea subliminală a Mariei.
Adică îi spune acestui suflet, sufletul care asta, da? Îi spune sufletului sau partea subliminală, spiritul, pune intenția ca din toată carababura asta, ce e transmisă pe transgenerațional, să se separe programele, să zicem, benefice pentru sufletul Mariei, de programele nebenefice și să vedem care este proporția. Pui, se separă ca un drum în partea dreaptă. Dar e vreunul program, benefic din toate astea? unul singur. Unul Da. singur. Care ce Iubirea spune? pentru copil. Iubirea pentru... Ok, iubirea pentru copil. Bine. Hai. Și acum și celelalte ce sunt? Junk. Sunt ceva ca praful gri, transparent. Exact. Gărgăuni. Toți gărgăunii, entitățile, bine că sunt numai 5 dacă căra tot arborele, acest suflet. Deci, practic, nu-l ajută cu nimic pe acest suflet. Înțelege sufletul ce căra aici? Sufletul. Pietre, zici. Pietre, de moară. Fără valoare. Praf, Exact. nisip. Exact. Aur Acum, fals, să zice toate. exact, că s-a și Tot era evaporat. fals, da. Totul era fals, da? S-a ales praful, zice. Ceea ce le menținea era credința ei în ele. Da, Da? de credință s-a ales praf, acum zice. Era Și singurul lucru ce avea. cum? Singurul lucru pe care îl avea. Singurul lucru care îl avea și ăla nu era bun. Da. Ăsta era lucru care îl avea, care o înlănțuia. A văzut că era în lanțuri? Și-a dat seama, da. Îmi vine întrebarea, de ce nu mi-a spus mama nimic? Că n-a știut. Uite, să o întrebe, că e și pe acolo mama prin cufăr, dar la era mama. Fragment, ce-o fi fost, suflet. Găsește? Eu nu pot să i-ar răspunde mama ceva. Mama e... Da, nu răspunde. Nu răspunde mama. Dar e mama pe acolo? Că doar de la mama E a holograma luat. mamei, văd. Da, holograma mamei. Ia, să vadă Sunt holograma. și fragmente de suflet a mamei, dar mici. Și Mici, adormite, care manipulate. dorm. Da. Da, Le e vede? amorțită. E Da, le amorțită. vede Da. sufletul? Cum e mama? Că e fragmentată, Da. adormită, inconștientă, plus o hologramă. Ia să atingă holograma aia. Să-i reconstituie ADN-ul și să vedem dacă iese ceva ce iese de aici, ce se formează din holograma asta. Eu văd un reptilian. Așa. Nu e mamă, da? Vede sufletul? Da. E șocată. Să scoată afară tot ce șochează. Să scoată afară toate, în sfârșit, ce o șochează, frici, tot ce a adunat și ce ținea și ce a ieșit din cuferele astea cu surprize, care a impregnat-o, a amprentat-o, nebenefic. Totul, ca emoții, scoate afară. Le pune tot aici, în arenă. E pregătit sufletul Maria să renunțe la aceste programări? Emoții, pardon, și emoții? Este. Da, este, da. Bine. Dacă este pregătit, atunci eu număr de la 1 la 3 și arena devine praf și pulbere, adică cum s-a făcut aurul și cu ale mai înainte, salbe și 1, 2, 3. Ce s-a întâmplat? Se spulberă. Ia să vedem cum se simte acest sufletel acum. Șurat. Partea subliminală, adică spiritul, vede cum putea să lucreze, cum poate să lucreze cu orice suflet din orice experiență, fie el cât de blocat ar fi. Are impresia că știa. Dar a uitat. Da. Păi ia să vadă de ce a uitat. De ce nu mai știe? Ăsta i-a tot șoptit în ureche. Care ăsta? Ăsta ultimul. Ăsta, dracul reptilianul ăsta mare? Da, aud, animalul ăsta nu mă lăsa. Ok, animalul, bine.
Acum cheamă și pe alte 5 animale care vreau să iasă sau nu mai sunt, ce au făcut ale? Eu nu le mai văd. Erau în Da, arenă. s-au spulberat odată cu arena, da. Bine. Deci a rămas un animal. Da. Bine. Taie stringul cu ăsta, îl pune în față. Dar trebuie să le aducă și pe alea care au fost. Ale erau de pe transgenerațional? 5? Da. El. Da. Ok, le aduce și pe alea. Pentru că și alea s-au transmis și au luat acorduri, contracte, ce-or fi luat, da? Da. Le pune în față, le blochează. Se întorc ele înapoi, tot aud că se întorc ele înapoi. Cine Au zice? rădăcini bine înfipte. Cine zice așa? Ăsta? Cred că toți. Da, Cumva dar la le un- blochează acum, da? Le Da. blochează pe toate. Bine, hai să vedem ce mai găsim. În sfera energetică, acum, a părții subliminale, da? Care și-a recuperat acest suflet. Maria, din experiența Da. asta. Și hai să vedem ce găsim în corpul vital, în sfera energetică. Emoțiile le scoase și pe astea. Are regrete și pesimism mult. Păi hai, tot ce găsește. Se pune intenția să iasă afară. Da? Da. Hai Da, să vedem scoate. ce mai găsește. Practic sunt multe de găsit. Să pună intenția să iasă afară orice emoție pe care o are în interiorul ei, amprentată, indiferent de unde provine. De pe transgenerațional, de pe energetic, de oriunde. Acum, când a zis să iasă afară tot, mi-a venit în minte cuvântul demon. Ce înseamnă asta? Demon și cumva legătura cu mama. Demonul Ei. ăsta, da. Așa. Deci a mai ieșit un demon? Da, A de mai la apărut mamă. un demon de la mamă, da? Care menținea legătura cu mama ei. E normal legătura cu mama să o avem, da? Și să ne ocupăm de mamă. De aia să vadă ce nu era normal aici în legătura asta. Ce sugera demonul ăsta? Ce spunea? Cine îi spunea că dacă mama moare, atunci mor și eu, că n-am de ce să mai trăiesc? Demonul. Păi da. Vede și toate câte le spunea din demonul ăsta, da? Câte a spus? Toate programele. Da. Le scoate. Care a amprentat-o. Aici e un sac de programe. Da. Pe care le-a identificat Roxana, da? Da. Cu care funcționează această minte și care aceste programe, marea lor majoritate, le-a primit de la mama, de la tata, deci în fizic, mintea conștientă. Da. Da? Toate le scoate. Le scoate, le arde pe toate, Încă o dată. Da. Bine, ia să vedem acum dacă se uită la partea energetică, partea eterică care este aici, a fiicei. Cum o vede? Da. Ce s-a schimbat? Dacă s-a schimbat ceva. Anca. Nu știu, am impresia că ceva mă atacă. Parcă am ca un fel de vortex sau ceva care s-a deschis în partea mea stângă și tot Bagă țipă. mâna. Bagă mâna în el și citește informația. E atac de la demon. Da, da? Blochează-l pe demon. Da, dar nu lăsa să te atace. Păi nu, blochează-l. Blochezi. L-am pus în fața mea și îl închid într-un cup de gheață de un minut. Așa. Să nu mai facă. Ziceam cum o vede acum pe fiică în energetic, care era mică. Aș vrea să-i spun, Anca, să scoți orice frică de interferențe pe care o ai. Pentru că dacă ți-e frică că te poți interfera, atunci ei văd asta, simt asta și intră. Nu trebuie să ai deloc frică că poate să rămână la tine ceva din ceea ce vezi aici și faci aici.
Scoate frica asta de tot, că asta o să-ți tot dea atacuri prin sesiuni. Și să spun din proprie experiență, și eu făceam așa la început. Uite, și eu vă spun din propria experiență că eu nu-i văd, simt, da? Și Nore Uneori, simte, da. dar pentru că eu n-am nicio teamă, absolut niciuna, de entități, eu nu am atacuri. Da, așa și eu Îmi nu am recunosc atacuri. îmi recunosc ei energia datorită faptului că am tot ridicat-o pe fiică în foarte multe din vizitele ei acasă și cumva îs inamicul lor. Da, așa este. Pot să mă considere cum vor ei. Exact, dar nu ne speli interesează supărări, părerea frică. lor, Da, Anca. exact. Ei pot să aibă păreri, e treaba lor, să și le spună între ei sau lor înșiși. Nu ne pasă. Da? Noi nu avem treabă cu astea. Bine, deci pe ăla l-ai blocat. Vă ziceam încă o dată. Cum o vede pe fiică? Acum. Mai stă până pe ea, zice. Da, și își poate da mama drumul sentimentelor. Am văzut acum ceva timp că își dorea să fie, în copilăria fetei, să fie o mamă mai jucăușă, mai deschisă, care să-și permită să simtă iubirea aia fără să-i fie frică că o să fie dezamăgită. O vedeam cum o ia în brațe, o ridică, se învârt, se joacă, Spune-i să facă asta acum. Se duce acolo la 5 ani ai fetei. Văd cum o ia în brațe. Îi arată iubirea, îi dă iubirea. Da. Mami, dacă știam că e așa de bine, o făceam de mult. Ok. Și ce se întâmplă? Ela, când acum și-a permis? Emoțional se eliberează foarte mult. Iar fiica cum o vede? A crescut? O vede adultă? O vede capabilă să-și facă experiența, să-și ducă experiența, da? Da. Mami, ai dreptul la iubire. Da. Și la viață, în primul rând. Păi asta înseamnă iubirea, viața. Nu, mă refeream la viața, experiența asta. De acum, și asta, din fizic, oricare. Da. Ok. Deci, fiica, cum vede acum? S-a schimbat și la ea lucrurile? E bucuroasă. Da. Hai să vedem dacă se rup stringurile, că și fiica se simțea legată de mamă prin toate aceste programări. Da, se rup stringurile. Da. Și se dizolvă. Și programele. Se disipă. Eu le văd cum se evaporă. Da. Super. Implanturi, hai să vedem dacă sunt. La Maria. Avea la cap, da. Cap, piept, la gât. uter, gât, piept, plămâni, văd, rinichi. Picioare. Exact, picioare. Zi tu, Anca. Parcă picioarele îi le văd negre. Da, acolo nu se scurge bine energia. Dar sunt și implanturi. Da, sunt și implanturi, da. Ok. Deci peste tot, da? Sau au fost. Acum ce se întâmplă cu implanturile astea? Mai sunt? Sau se disipă. Se disipă. Dacă mai rămâne vreunul, îmi spuneți. Așa. Parcă cel de la gât insistă. Nu poate spune ce simte, nu poate spune ce gândește. Nu, dar nu se disipă ăla? Nu poate să-l spargă, să-l dizolve? Parcă semne că s-ar disipa, mai există ca o umbră. Păi e un proces, înseamnă. Da? A început procesul de dizolvare, Ela? Da. Bine. Cât număr eu de la 1 la 3? Dispare. 1, 2, 3. A dispărut, Anca? Încet, încet. Da, de la picioare nu mai văd nimic. Da. Aici suntem în plan energetic și toate putem să ne ducem, da? Să accelerăm un proces, să-l decelerăm, da? Deci acum l-am accelerat. Cât am numărat de la 1 la 3? Gata. A dispărut. Da? E ușoară. Ia să vedem acum mai departe. Deci acum avem integrat sufletul acesta. Sufletul Maria cu partea subliminală Maria, da? Da. Bine.
Hai să-i dăm sferă cu informații. Părții subliminale. Alea care nu și le mai amintea, adică tot ce are Da. înregistrate în conștiința ei. Și hai să vedem, Da, le primește? primește. Eu văd că da. Primește și nu-i vine să creadă că s-a ei. Mhm. Ia să vedem, să le desfacă, să le înțeleagă, Anca. E atât de bucuroasă. Bucuria ființei, esenței, de Și când se parcă eliberează, da? ea îmi zice, sau o aud zicând, că Mm. nu-și amintește să fi putut respira atât de ușor ca acum. Foarte bine. Simt și eu ușurarea. Să-și Da. permită să respire. Hai, 5 respirații. Unde mi-era dorința asta de viață? La ăia, la ăla. Cum îl cheamă pe ăla? Ia să vedem ce nume are. Dar nici Blocată. măcar nu mai interesează de ei. Și blocată și așa. Bine. Câte experiențe a avut ca om pe linia asta experiențială? 3D. 857. Cum a venit? În ce fel, în ce mod a venit pe planetă? Pe Asta. o navă. Da. Pe o navă o văd. Cu avatar? Da. Ce avatar are? Feminin, dar îmi apare ca un extraterestru lung verde, cu ochi mari negri. Ce este ăla? Hibrid de ce? Ce cu ce? Între Zeta și... M-am gândit la Zeta, așa. Da. Și mie mi-apare un ADN așa de broscoiz, dar Da. rasa lor fuseseră umanoizată, broscoizii, și au Da, mai cu ADN adăugat uman. Zeta. La Umanoid. capătul degetelor au 3 degete la mână și la capătul Da. degetelor au ca niște... Ventuze de broscoid. Da, Da. da. Ați văzut? Cum și eu Ce văd? fain e, mai ce-mi place. Da. Ok. Deci acest avatar, câți erau în navă? Câți au venit? 15. 15. În 3D sau 4D sau 5D? Pământ? În care D? În 3D. În 3D. Cum au aterizat sau survolau Da, au 3D-ul? fost curioși de diversitate și erau... Nu știau cum, nu puteau înțelege cum funcționează lucrurile aici. Bine. Și când au aterizat, nava asta era vizibilă pentru umanii din 3D sau alte animale? Dar nu știau că trebuie să se ascundă, că era totul pe față, nu... Deci nu erau i-au văzut singuri. ființele de pe pământ 3D, în avatare 3D, i-au perceput? Mi se pare că era la începutul experimentului, prima generație de oameni. În 3D. Nu era nevoie să se ascundă. Văd un pământ cu vulcani, plin de floră și de faună. Nu Atmosfera cețoasă? Nu. Umedă. Nu. Ca un fel de junglă tropicală, da, junglă. Da. Bine, și au venit aici atrași de planetă, da? De ceea ce și de flori, de animale, de pietre, de iarbă, de pământ, de... Cu cine au interacționat? Dracoreptilienii. Care și ăștia? Erau cu corpuri 3D? Nu, erau în forma lor. De 4, de cum sunt, energetic. Da. Ei din ce dimensiune veneau cu nava asta? 4D? Da. Tot din 4D. Deci îi au perceput, da? Și pe ăștia, pe dracoreptilieni. Și aici ce s-a întâmplat? Ce discuție? Sau ce au făcut? Cum au făcut contractul? Văd că stau și povestesc și hai să vedeți cum îi la început. I-a invitat. I-a poftit. Da. Și ei cum s-au prezentat dracoreptilienii? Ca
Locuitorii acestei planete? Bine intenționați, Da, și ca locuitorii și cum nu acestei planete? avem întreținătorii unui nou ecosistem. Ia uite ce frumos. Și ecosistemul, deci ăștia erau de 4D sau de 3 punct până la cât erau ei, draco-reptilienii? 4,8 erau ei, acum îmi vine 4,8, 4,8. Da. Și stăteau în etericul planetei Pământ 3D, unde implantaseră primii oameni. Da. Îmi apar că noi astăzi îi numim grădinarii planetei. Ăștia? Da. Deci ei se ocupaseră de floră și faună? Sau numai de floră sau de tot? De tot. La mie vine că astea sunt zânele din poveștile românești. Da, e posibil. Da, pot, da, exact. Și ce zâne? Grădinarii. Ok. Unii îi numesc grădinarii planetei. Da, bine. Da. Și au poftit aici să așa. Dar nava lor s-a transformat în 3D, a luat formă, consistența lui 3D. Da, Nava asta lor? Era suna a metal. Deci bat în ea și suna un metal ușor, dar greu. Bine. De pe ce planetă mi-apare vene? că astăzi nava asta e sub un munte acoperită. Da, e încă ascunsă. mai există. Pe vegetație. Există. Da. Bine. Deci au invitat, ei au acceptat, da? Să vadă, da? Ca la o grădină zoologică. Din curiozitate, da. Da. Bine. De unde veneau ei? Ce sistem stelar, solar, planetă? 4D, dar? Taur. Da. Zindaia. Taur e sistemul. Da. Și este o planetă cu Z? Da, Bine. Zenaia. Bine. Da. Aici, de ce plecau? Explorau? Explorau, da. Da, Cercetau viața pe diverse planete? Da. Vreau să participe la diversitate, erau foarte entuziaști. Să-și dea ADN-ul. Uite că au reușit. Au plecat deci, practic, și-au lăsat nava și au plecat cu draco-reptilieni în explorare. Apoi ce li s-a întâmplat? Cum au fost? Toți 15? Da. Bine. Și între timp, cum a sfârșit aventura lor? Draco-reptilienii. Mi apare că ar fi avut 23 de experiențe așa, liberi cumva. Păi nu, 23 de experiențe, dacă sunt experiențe, înseamnă că au intrat în alt avatar. Au lăsat pe ăsta al lor de proscuit. Aceleași avatare. Păi și atunci cum delimitau experiențele una de alta? Deci noi le delimităm când pierzi avatarul, da? Da, văd că își creau clone pe nava lor. Da, văd același avatar. Corpuri văd ale același lor. avatar. Da, dar, deci, o experiență însemna când un avatar, adică ăsta, original, se deteriorase și apoi intrau într-o clonă. Care o creau pe și navă. făceau clone, avatare clone care să supraviețuiască mai departe. Și au reușit de 23 de ori. Toți? Fiecare din ăștia 15? Mai mult ea. Ia mai multe? Da. Ia cele 23. Restul... Bine. Draco-reptilienii au colaborat, s-au mai întâlnit cu ei în astea 23 de experiențe în avatarele astea ale lor? Când i-a lăsat liber? Au colaborat, însă ne-a crescut dorința de a afla mai mult și atunci s-a propus un contract. Bine. Și numai ea a aflat sau i-a luat și pe ceilalți? I-a luat și pe ceilalți și cumva sunt fiați în lume acum toți. Bine. Acum, partea subliminală observă cum a ajuns, da? Am aflat cum a rămas pe planeta asta, da? În ce fel și așa mai departe. Studiindu-și experiențele, alea 857, în avatar de om de data asta, îi se pare că a experimentat, să zicem,
îi place ce a experimentat, îi ajută la ceva aceste experiențe, având în vedere ECA, numai ce am văzut în sesiunea asta că avea nu știu câte cufere, care căra tot felul. Îmi spune că ea nu pentru asta a venit. Dar pentru ce a venit? A venit pentru o experiență plină și Să studieze. echilibrată. Ok. Și s-a întâmplat asta Nu. în colaborare cu nenii ăștia? Nu, vede foarte multă violență, foarte multă suferință, foarte multă brutalitate, Ceea multă ce lipsă. ei nu cunoșteau astea pe planeta lor? Nu. Nu. Ăsta era asta a fost momiala. Da, păi Dar gardul, nu vopsit, e cum așa. spun eu? Gardul pe afară e vopsit gardul și înăuntru I s-a promis un reptilienii, echilibru în dracu. experiență ca să poată aduna informația corectă și reală, nu Așa. trunchiată și vopsită. Ok. Atunci dacă nu-i place ce a experimentat, să cheme toate contractele, înțelegeri, promisiuni, permisiuni, legăminte, jurăminte, acorduri care le-a făcut cu orice ființă, cu plus sau minus, pe această linie temporală, experiențială de fapt, deci de pe toate liniile temporale și conștient sau inconștient, toate să vină. Vin mormane, Ca și ca în cuferele. bibliotecile alea, ca în bibliotecile alea vechi din Roma. Mormane și nu-și amintește să fi fost ea vreodată de acord cu ele. Păi nu, că da, să acum le- vede. Acum își amintește cum era, cum au determinat-o, da, să accepte inconștient, cum i-au luat aceste acorduri, cum au coordonat-o în ghilimele, da, și cum au manipulat-o și cum au transformat-o din ființa care vroia să cunoască lumea asta, practic au transformat-o într-o baterie energetică. Se vede în foarte multe din cazurile astea ca fiind adormită. Adică îi se prezenta contractul care era un morman de hârtii și ea era adormită cumva în fața lor. Da. Deci ei n-au Cum poți nevoie să de fii acord dacă tu nu știi? Păi da, da, pentru ei nu Înseamnă că eu contează. n-am dat acord. Păi da, dar pentru ei consideră că au dat, că ei se consideră grădinarii, cum i-a văzut Ela, și stăpânii planetei, care nu au nevoie de acord de la nimeni. Da? Noi suntem proprietatea lor. Prezența nu înseamnă acordul meu, tot asta aud. Da, dar alea sunt. Așa cum le-au luat, cum sunt, că uite, le-a înregistrat și ea, le are înregistrate în conștiința ei, acum deschide portal de lumină, cea mai înaltă frecvență, și trimite atât contracte, înțelegeri, toate astea, cât și ființele cu care s-a înțeles. Da? Da. Programează acest portal să funcționeze, să se activeze de fiecare dată când detectează în jurul ei, Mariei, entități, energii de frecvență joasă care vor să facă acțiuni. Da. Deschizi și tu, Anca, portal de lumină de curățare și trimiți și tu pe ăla care l-ai blocat. Ce era ăla? Dracu reptilian, ce era? Da. Pe ăla și alții, dacă mai vezi, nu știu. Ia să chem tu și o avem aici și pe partea subliminală, Roxy, a fiicei Mariei. Chemați și voi toate acordurile care le-ați mai făcut între timp de la curățări. Le trimiteți pe portal. Parcă nu văd nimic. Nu știu de ce, când îi vine vorba de mine, nu văd. Nu vezi? Ne spune Ela. Da, așa sunt și eu, sta liniștită. Da? Ok. Hai că vede Ela Da. acum. Da, se curăță, da.
și le Da. trimiți pe portalul tău, Anca, iar și Roxy la fel. Roxy cheamă și ea să iasă afară din structurile ei toate cuferele de pe transgenerațional care le cărase Maria și toate programele și toate emoțiile de joasă frecvență. Absolut tot. Da. Totul în afara ei. Hm? Totul în afara ei, oricum nu le prea recunoștea ea, mica rebela familiei. Și le evaporă, da? Le distruge. Da. Merg pe portalul ei. Foarte bine. Hai să ne uităm acum pe întrebări. Hai să mă duc aici ca să căutăm. Să-mi deschidă. Merge atât de frumos încât gata. Și o să ne uităm. Deci toate programele alea care ni le-a spus, Roxy le-a scos, nu mai e nimica. Anca, mai vezi ceva? Nu. Bine. Faptul că a avut atâtea operații fizice, pe fizic, corpul fizic, o operație la femur, o operație de fibrom la 38 de ani, o operație de varice. Uite, pe picioare că erau negre, au produs varice, da? Vedeați negru, le vedeai negre în energetic. Depuneri de calciu la coloană și tendoane la genunchi. Spatele de sus până jos are discopatii cu pensări de nervi. Varice am zis, mont la piciorul drept, arsuri și armorțeli la membrele inferioare, durere musculară de tendoane, nu are echilibru pe picioare, pe genunchi, dureri în tălpi, tălpi amorțite, deci un fel de neuropatie, cum o fi asta, picioare grele, amețeli. Toate problemele astea erau create de tot ce căra, cutiile, cuferele de pe transgenerațional, cu lighioane, cu comori, și de programele care le avea. rigiditatea în gândire, rigiditatea în a-și da voie să trăiască și de a merge înainte, tot timpul se autobloca în programele astea mentale. Și implanturi. Și implanturile, da. Da? Hai să vedem, Ela, dacă partea subliminală a intrat întreagă în experiența asta și dacă cât este acum. Nu venise. Acum e întreagă, dar înainte, la încarnare, 74% venise și avea multe fragmente, cum am văzut, de suflete prin vieți trecute. Prin cufere, de toate neamurile, și ale altora, și ale ei, și ale nu știu ce. De unde? Păi trebuie să recuperăm astea acum întreagă. Păi cum au venit alea? Păi a tăiat stringuri, a făcut curățarea. A făcut curățarea ei. Și a trimis pe portal toate când a dizolvat, și contractele, și atunci anulând contractele, anulând toate alea vechi, astea s-au eliberat. Da, ok. Bine. Tratament pentru boala Lyme și boala autoimună reumatologică, nu se știe clar diagnosticul și ia medicamente tari care scad imunitatea, dar durerile musculare, articulare, amorțelile și mai apar prezenți anticorpi pentru Lyme, dacă e vindecată sau nu. Lyme. Mie mi-apare că nu are Lyme. N-are. Nu are Lyme. Păi și ce apare la analize? La analize de ce apar anticorpi? Și ți-a apărut că nu are Lyme? Da. Ok. Analizele, deci din ceea ce văd... Cum? Somatizare. Somatizare și din ceea ce văd... una e somatizarea, ce simți tu. Eu vorbesc de probe. Deci, e atât de puternică convingerea minții încât poate modifica și schimba orice. Deci eu ceea ce văd este că în fizic
N-au făcut analiză specifică pentru lance din bine, da, parcă a simptomele. zis, da, stai că ne-a zis, Dar au făcut. parcă a A făcut. făcut și a ieșit pozitiv? Da, și acum câteva luni a ieșit din nou pozitiv. Deci Înseamnă că ea crea, prin credințe. Da, crea. Autoinducere. Da. Crea chiar astea. Bine. Deci acum nu mai vedeți, nu mai este. Deci mie Și mi-apare are că e boală fals autoimună. diagnosticul ăsta. Boală autoimună. Boala Da, autoimună exact. este boală inflamatorie. Asta cine o dă de autoimună? Și asta și-o rigiditatea Autocreată, da. tot autocreat o văd. Foarte Bine. multe programe induse văd Da. și Da. Hai să mergem mai departe. Întrebări. Înlocuirea programelor mentale cu altele sănătoase. Hai să-și deschidă portal de experimentare liberă. Cât număr de la 1 la 3, deschide portal, intră în portal și face experiențe libere. Atâtea câte consideră necesare, astfel încât să-și crească conștientizarea, discernământul și parametrii corpurilor. 1, 2, 3. Intră în portal. 1, 2, 3, 4, 5. Iese afară. Câte experiențe a făcut Anca? 1005. 1005 de experiențe. Parametrii corpurilor. Corp sexual, corp 98. emoțional. Acum mi dai bine. 98 sexual, emoțional. 38. Păi nu. Acum, după ce a făcut experiențele, 1005, îmi dai valorile. Acum, parcă mi-apare tot 38. Și astea cred că sunt înainte de portal. Și la începutul sesiunii, Ela. Da, înainte, eu văd așa, înainte de portal, corp energetic sexual 28, emoțional oscila între 35 și 58 și mental avea 48, iar acum energetic sexual 93, emoțional 92 și mental 91. Da. Trebuie să fiu mai precisă când pun întrebarea la Anca, da? Că tu Ela știi deja ce întrebi și ce trebuie să spui, da? Legat de astea care le facem. Dar Anca trebuie să-i dau întrebarea precisă, că îi veneau valori de la începutul sesiunii, înainte să lucreze. Deci da? după portal, după ce se face portalul de experiențe, aceste Se experiențe îmbunătățesc foarte mult. se fac în creșterea acestor parametri de corpuri energetic, sexual, mental și ele și trebuie să emoțional. ajungă spre 100. Da, spre Bine, 100 o să precizez eu mai bine, da? Întrebarea. Ok, cum se simte acum partea subliminală? Vie. Vie? Da. Mai bine, vii suntem și înainte, era tot vie. Plină de energie, Da. Ok. Zice așa, ce boală, întreabă Roxy, ce boală are în realitate? Că a avut și depresie, de care nu s-a dus la doctor, că pe depresia o avea tot singură, zicea că iese din ea. Ce boală are în realitate? Cum își poate vindeca corpul? Ce tratamente? Ela. În realitate, boala erau manifestarea programelor mentale din cutii și de peste tot, da? Da, și mie mi-apare un fel de demență, psihoză, un fel de... Nu, demența e una... Da, pe partea asta psihologică, mentală, în care se închide în programe și se autoblochează, dar nu o demență psihoză din asta clasică, ci, nu știu cum să spun. O rigidizare, da? Toate exact. le lua, alea erau. Mie îmi vine ipohondrie, de la început tot ipohondrie. Da, și asta, dar asta vine din frica de moarte, de boală și de moarte. Dar și de atenție. Adică vrea atenție. Victimă, ipohondrie, victimă. Da, exact. Dar toate lucrurile astea, felul cum se poartă cu fiica, cum vrea ca fiica să o ajute, să-i facă când se duce acasă, treburile care ea nu face, să ia responsabilități. Toate lucrurile astea veneau și din cuftiile
cu cufere, dar veneau și de la entitățile care le Da, căra acolo. da, Și asta îi exact. spunea, da? Da, Că trebuia să facă fiica să se învinovățească, trebuia să facă toate lucrurile, da? Care le da, simți fiica. Bine. exact. Mai are ceva din... Deci, acum aș preia toate structurile cu noua conștientizare și discernământ. Intră în corpuri, Da, vindecă toate structurile, aliniază chakrele, pătrunde în fiecare celulă din corp cu fizic și o vindecă. Programele și implementează mintea cu noile programe, noua înțelegere pe care o are acum. Că de scos le-a scos. da, Face? da, face. Bine. În fizic, ce ar mai trebui să facă ca să și creadă că nu are nimic? Și bine, nu are nimic dar are și concret, da? Coloana praf, toate lucrurile astea. Cum să lucreze? Să se relaxeze puțin, să mănânce mai sănătos, să reducă viteza. Da? Și să facă exerciții mentale, energetice, cum le face? Despulță prin grădină. Foarte bine. Dar mental face exercițiile de vindecare și anume și energetice, spunând pe respirație, inspir iubirea și lumina sursei primordiale care eu sunt și expir, pe expirație spune sunt perfect sănătoasă și echilibrată. Da? Dacă vrea să lucreze. Ce îi transmite partea subliminală părții fizice? Nu. Ce îi transmite partea subliminală a mamei ei paralizate? Mai puțină rigiditate în gândire, eliminarea programelor limitative. Mama paralizată îi transmite părții subliminale a Mariei. Mama paralizată Eu care nu văd că mama vrea să transmită ceva. Mama îi întreabă ei foarte tare. Ca aceea. Eu nici nu percep pe mama ei. Așa, da. De mama ei ce îi transmite? Partea subliminală a mamei? Eu o văd ca întoarsă cu spatele spre ea, adică nici nu mai contează. Bine. Faci o infinitate de informații, sfere informaționale, cu tot ceea ce știe, a aflat și toată iubirea ei își trimite către toate părțile subliminale pe care le-a cunoscut vreodată, pe vechea linie, pe noua linie, membrii familiei, mama paralizată, tatăl pe unde o fi, fiica, fostul soț. Ia să vedem, îl mai urăște pe fostul soț? Partea subliminală, nu. Nu, da? Am înțeles ce și cum. Primesc? Ia să vedem, fiica. Da. Roxana, dacă primește. Da. Mama, parte subliminală? Nu. Văd ca și cum s-ar lovi ca nuca în perete. O lipește acolo. Da? În câmpuri. Bine. Fostul soț. Primește parte subliminală? 54% și s-a oprit. Bine, o lipește acolo în câmpuri, da? Ce să facă ca să-și facă viața mai ușoară și să-și creeze propria liniște și fericire fără să mai depindă de alții și fără așteptări? Păi, în primul rând, altfel. Exact, să gândească că nu are nevoie de alții, nu depinde de alții, încă și poate să să-și facă. ochii, să se uite în jur și la partea plină a paharului. Și bineînțeles ce ai spus tu mai înainte, Anca, să alerge, să meargă prin curte, nu să alerge, să meargă prin curte de sculță, să împământeze, să se energizeze, da? Bine, Da. ce s-a schimbat? Ce s-a schimbat la ea, la partea subliminală, Maria, după sesiunea de curățare a fiicei? Simțea că nu o poate afecta, nu mai poate afecta cum putea. Ok. Deci că fiica a conștientizat, are altă conștientizare. Cumva erau blocate unele acțiuni. Nu, dacă s-a schimbat pentru mama ceva. Da, păi pentru mama, da. Experiența fiice, experiența mea, erau doar vibrația ei făcea diferența.
Bine. Astea au fost întrebările. O să ne oprim aici, Roxana, pentru că nu avem timp să mergem mai departe. Și acum să vedem dacă partea subliminală, Roxana, partea subliminală, Maria și noi, fiecare, și ele vor să meargă în interiorul lor, în ființa originală care este. Da. 1, 2, 3. Aici, fiecare își caută matricea originală cu care a fost creată, ca și conștiință primă, o suprapune peste matricea cu care vine din experimentare, armonizează toate frecvențele. Activează fiecare declarația de suveranitate, o spune cu determinare. Pune intenția să iasă afară tot ADN-ul nebenefic care a fost adăugat de entități pe linia experiențială, îl arde. Ia să vedem, Anca. Are ADN nebenefic? Adăugat? 2%. Îl arde. Câte experiențe a avut în univers, Anca? 18.000 și 4 universuri. Numai 17.000 și a fost în 4  18. universuri? 18. 18.000 și 4 universuri. Ela, ce-ți vine ție? Da, și eu tot 18.000 văd, dar universul eu văd 2. Bine. Acum diferă informația, da? Și noi știm de la un telepat la altul. Pentru că fiecare decodifică în felul lui, da? Prin și programele și credințele lui și de asemenea partea subliminală. Adică fiecare telepat poate să prindă altfel informația, da? Exact cum eu ți-arunc ție un cub în brațe și tu îl prinzi cu fața, Anca îl prinde cu fața 1 spre ea și vede fața 1, el îl prinde cu fața 4 sau 6 și vede, citește ce vede acolo, da? Informația este, desigur, codificată în fiecare conștiință, ființă și atunci fiecare decodifică cum vede. Foarte bine. Acum să-și facă sferă de manifestare, aici unde este, în ea, în ființa originală, unde își trimite idei, proiecte, le susține mental, emoțional, energetic, cu acțiune în fizic, până când manifestă. Ne uităm și noi, celelalte părți subliminale aici prezente, și Anca, și Roxy, și Ela, și Nora, la sfera ei proprie de manifestare. Și număr de la 1 la 3, venim aici și acum. Fiecare prin canalul ei de abundență benefică pe care îl curăță, purifică, lărgește. 1, 2, 3. Aici și acum tem orice legătură cu oricine și orice. Tot ce am văzut, auzit și investigat în această sesiune. Cum vezi, Anca, acțiunea asta când o spun? Când eu spun? Cum vizualizezi? Nu știu de ce nu o văd. Ideea este că m-a cuprins la un moment dat o grijă sufocantă pentru Mihai. Și ca și cum îl vedeam plângând. Da, dar asta este... Da, astea sunt grijile tale, îngrijorările tale. Da. Ia scoate-le afară. Tu știi că ești foarte protectivă, empată și foarte legată și cu frici pentru Mihai, da? Scoate-le. Tai stringuri cu oricine și orice. Acum să vorbim de partea subliminală, Maria, să anuleze orice ritual de orice fel, ălea cu la biserică, cu toate alea, de orice fel, care au fost făcute, la care a participat sau le-a făcut altora, să facă 2 sfere generaționale de cea mai înaltă frecvență, să le trimită pe acest arbore genealogic, să ardă, de fapt să facă o infinitate de sfere informaționale, că nu ars, că n-am vorbit, arde linia, ce face cu ea experiențial? Da, o arde. O arde. Atunci trimite pe acest arbore 2 și arde toate programele nebenefice care s-au transmis de la strămoși la ea până la pică. Și acum dăm cu bombe, cu lumină și iubire de cea mai înaltă frecvență în casele noastre, mașini, surse de venit, joburi, iar Maria
și toată lumea curăță, da? Fiecare în casele ei, așa, iar Maria sigilează, îmbracă în bule cu lumină pură toate icoanele alea de pe pereți. Da. Da? Am Da. făcut? Da. Bine. Eu vă mulțumesc, dragele mele, pentru această călătorie, Anca și Ela. De asemenea, mulțumesc părții subliminale Maria, părții subliminale Roxy, pentru această călătorie. Opresc înregistrarea imediat. Stai, așa.